Salutare! Înainte să tundem gazonul primăvara, trebuie să ascuțim cuțitul mașinii de tuns. Dar nu numai, ci și pe parcursul anului, atunci când vedem că nu taie și gazonul nostru arată cu firul de iarbă smuls. Astăzi vă voi arăta două metode de ascuțit, una cu disc lamelar și una cu această pilă dreaptă de duritate medie. Am mai încercat și cea cu disc care se pune la bormașină și cu altfel de pilă, nu au aceleași rezultate ca acestea. Cea cu disc mi se pare cea mai eficientă și rapidă, dar atenție, dacă nu ați mai lucrat cu flexul, atunci folosiți o pilă. Iar dacă nici cu pila nu vă descurcați, căutați un centru unde se pot ascuți cuțitele. Aceste două metode le recomand dacă nu aveți polizor pe banc acasă. Dacă aveți acel banc, puteți să folosiți cu succes și să ascuțiți acolo în siguranță. Înainte de toate, v-aș ruga să vă luați măsuri de siguranță și să folosiți mănuși, vizieră și ochelari de protecție și dacă folosiți flexul și aceste antifoane. La sfârșit vă voi prezenta și două metode prin care să puteți verifica dacă cuțitele sunt echilibrate sau dacă necesită o ascuțire pe o parte pentru că acolo este mai mult material. Cuțitele se ascut întotdeauna pe partea unde este deja ascuțit și nu se schimbă unghiul, pentru că dacă veți ascuți și pe partea opusă, dar și aici veți modifica unghiul, nu veți mai avea acea absorție a firelor de iarbă, se formează acel vacuum când tundeți și iarba este aspirată în mașină. Dacă schimbați unghiul și ascuțiți și pe partea opusă, atunci vor rămâne resturi după ce veți tunde gazonul. De asemenea, nu insistați dacă folosiți polizorul unghiular, pentru că riscați să decăliți metalul. Faceți treceri ușoare, una câte una, fără să insistați prea tare, dar să păstrați unghiul. Iar dacă lama are ciobituri, nu ascuțiți lama astfel încât să scăpați de ciobituri. Ele vor ieși treptat în urma ascuțirilor ulterioare, pentru că astfel veți pierde prea mult material și veți scurta durata de viață a cuțitului mașinii. Acum haideți să vedem și practic cum ascut cuțitele mașinii de tuns folosind aceste două metode. Pentru început vom folosi pila și, cum v-am spus, trebuie să păstrăm unghiul. Și piliți. După cum vedeți, lama se ascute, trebuie doar să insistați de câteva ori până când va opune rezistență. Iar acum vom folosi flexul cu disc lamelar de 80. La fel, facem treceri ușoare până când ascuțim. Nu insistăm foarte mult. După cum ați văzut, am păstrat unghiul și dacă opune rezistență, simțim, lama este ascuțită. Iar acum haideți să vedem dacă sunt echilibrate aceste două lame și voi folosi două metode. Prima metodă de măsurare o facem cu acest dispozitiv. Banca este dreaptă. Vom plasa cuțitul pe dispozitiv și acesta, dacă nu balansează, înseamnă că este ascuțit. Dacă balansa în această parte, atunci va trebui să mai piliți fix această zonă, să mai dați de câteva ori, verificați din nou până când va sta în echilibru. Când va sta în echilibru, este ok. Pentru a doua metodă, folosiți un holșurub sau un cui, îl bateți în lemn și puneți cuțitul. Dacă cuțitul balansează, va trebui ascuțit. Bate puțin vântul, dar rămâne drept. Dacă se lăsa aici, trebuia să mai ascuțiți aici. Dacă nu echilibrați cuțitele, veți avea trepidații și vibrații puternice în mașină. Cât de des ascuțiți lamele ține efectiv de cât de des tundeți gazonul și de ce specii aveți în gazon. De exemplu, dacă aveți festucarul din aceea, planta în sine este mai robustă, este mai mare și opune mai multă rezistență la tuns. Deci va trebui să verificați cuțitele mai des și să le ascuțiți de asemenea
mai des. Iar în rest, verificați atunci când vedeți că firul de iarbă nu este tuns drept și rămân așa niște franjuri, să spunem. Acesta este materialul despre cum îmi ascut eu cuțitul mașinii de tuns și până data viitoare nu uitați că iarba crește pe câmp și gazonul în curtea voastră.